Deci fii atent, nu, nu scapă. Noi râdem aici, dar urmează întrebările alea spicy. Sunteți împreună? Noi ceva știm. Ceva mai multe știm. Fraților, după cum v-am promis, filmăm pe platourile de filmare ale serialului Lia. Mă rog, suntem aici în adâncata la Motor Park, unde se filmează Vor Group, circuitul lui Petru din serial. În fine, e foarte frig, bate vântul, sperăm să se audă ce filmăm astăzi. Mă duc să mă pregătesc să mă îmbrac în Andy. Prima etapă în transformarea mea în Andy este să-mi fac freza și să-mi iau barba. Pentru că personajul are bărbița asta suavă. Și, mă rog, ea a crescut pentru că n-am mai avut filmare săptămâna asta. De fiecare dată când vin pe set trebuie să-mi trimuiesc un pic barba, să-mi fac puțin părul și cam asta e. Da, trebuie să-mi iau și părul de pe mâini ca să pot să-mi pun tatuajele, să vedem. You can live or stay. Ain't gonna make a difference either. Papa, părule, papa. Gata, brațele sunt pregătite, barba aranjată, părul făcut. Hai să mergem la make-up, acolo unde ne vom pune și tatuajele. Facem vlog frumos, promovăm serialul. Dezbrăcarea. Acum ne dezbrăcăm. Trebuia să fac și niște flotări înainte. Hai să-mi suc burta. Hai, hai. Acum o să înțelegeți despre ce vorbeam mai devreme. O să vedeți cum se prind tatuajele. Cu această ocazie, mulțumim Flash Tattoo pentru tatuaje. Pentru cine nu știe, astăzi veți afla. O știu pe Corina Hera din 2011. Ea e cea care mi-a făcut împușcătura atunci când Vlad era împușcat în pariu cu viața. Mamă, ce episod și ăla. Sunt 12 ani. Abia făcusem 18 ani. Două din trei, da? Mai avem costumele și gata, suntem echipați complet. Ce faci, fată? Hello! My bro! What up, sister? What up? Da, Kira a avut filmare până acum. Ce noi abia începem. Asta e vlog. Ah, ok! Salută oamenii de pe vlog. Hei! Bună! Bună! Trebuie să te schimbi, nu? Sau ce? Sau nu, ai, nu, ai, nu, ai terminat? Nu, n-am terminat. Ah, wow, mașina. Ok, deci mai stai cu noi. Mai stai. Bine, să te luăm la întrebări. Ok. Salut, Vlad. Ce faci, Vlad? Bine. Vlog, Pablo. Flavius? No, orice să mă schimb. Deci unde vreți să ducem mașina? Da, da, acum se întâmplă. Vezi că vine Vlad la tine. Hai, ne schimbăm. Mulțumesc, Andra. Gata, sunt în mod oficial Andy. Mă rog, mai lipsesc cerceii pe care am în buzunar. Și da, pe ăștia o să-i pun înainte de filmare, pentru că o dor urechile fraților de la ei. Fraților, am primit întrebările voastre, vom face și un mic Q&A, dar momentan vreau să vă arăt cum se filmează partea de serial de aici, de la Vor Group. Sunt apași pe vor! Chiar de la mama, la la mama! Salută comunitatea de pe vlog! Miau, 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 miau! Fii atent că o să avem Q&A-uri. Fanii au pus întrebări pentru tine. Ce puțin la strânceană? Ce-am puțin? Aici? Am marcat la spate, de mult. Asta. Asta. Să fac un Q&A, da? Asta, despre asta e vorba. Și am rugat pe fani să le pună întrebări actorilor. Iar pe tine te-au întrebat cum e să joci în serialul Lia și ce-ți place cel mai mult? Ce-mi place cel mai mult? Să joc alături de distribuție atât de talentată. Și să am
posibilitatea să joc într-un serial de televiziune. Ai mai primit o întrebare. Cum ți se pare Vlad German? Vreau să înțelegeți că ea nu doar că scrie replicile pe acest carnețel, dar scrie și replicile partenerului, nu doar pe ale ei. Dar acum dar pe ele. Da, am lăudat-o prea devreme. Iartă-mă. E ok, gata, pa. You can live or stay. Ain't gonna make a difference either. L-am prins pe Alex Ion. Alex, fii atent. Facem un Q&A și ne-au întrebat fanii, mă rog, de fapt întrebarea acum a trezat-o pentru Pavel, dar spune așa. Cum e să joci la două capete? Păi trebuie să-l căutăm pe Pavel pentru... Așa, așa. Este conform normelor sociale în vigoare, este imoral. Dar Pavel, cred că e greu, cred că e apăsător și costisitor. Bine, eu sunt curios până unde o să se ducă povestea asta. Bine, noi ceva știm, că am mai filmat din episoade, dar voi o să aflați în curând. Ceva mai multe știm. Da, abia așteptăm să vedeți. Da. Ana! Tân-tân-rân. Stai, domnul ăsta mai încet. O să te supunem la întrebări. Da, ai selectat și tu de acolo, sper. Îți dai seama, le-am selectat pe cele mai nasoale. Da, sigur. Nu, o să încep soft cu tine. Am și niște întrebări pe care vreau să le pun când ești și Ștefan. Okay. Sunteți pregătiți. Oamenii vor să știe, Ana, dacă Lia și Andy se vor săruta. Știu, și am primit de foarte multe ori întrebarea asta. Și ai răspuns? Da. N-am răspuns. Pentru că serialul încă nu s-a terminat. Da. Mm. Adică se pot întâmpla multe. Se pot întâmpla multe pe care noi încă nu le știm. Probabil știe Lia. Ce șmecher ești tu cu răspunsurile astea? Spune-mi secvența ta preferată de până acum. Stai puțin, stai. Pauză. De până acum din ce s-a difuzat? Din ce s-a difuzat? Secvența mea preferată e cea cu Emma. Mai este una care se va difuza cu Andy, cea despre care vorbim noi de fiecare dată. Așa. Da, aia da. Pot să vă zic doar că noi mereu ne scriem în timpul episoadelor și suntem... În episodul ăsta e? Nu mai avem da, de așteptat. Da, da, okay? corect. Și am multe și cu Petru. Am avut multe care mi-au plăcut super mult. Fii atent. Avem... Adică fanii au niște întrebări pentru voi. Am făcut un film și am selectat niște întrebări. Bine, stai să fac și o video, că poate e de un TikTok aici, da? Bă, dar știi ce nu-mi place? Apare că tu ești mega, n-ar mai fi pe scaunul ăsta de midget. Nu este adevărat, bossule. Gen, ridică-ți-l. Ah, tace. Doamne. Fanii te întreabă așa. Zice, îl poți întreba și pe Ștefan dacă personalitatea lui seamănă cu a lui Petru. Puțin. În anumite privințe, evident, Petru e doar o altă versiune a lui Ștefan. Iar eu mă bucur că pot să-i dau voie să fie. Am vrut să zic drumul și după aia mi-am dat seama că sunt cea. Să-i dau drumul să fie, asta vreau să spun. Dar pentru că el e încătușat, știi, în mine, această personalitate și e ca în videoclip. Da, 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 exact ca în... Ai văzut, bă, ce metafore. Petru este un personaj care ar face orice pentru familia lui? Cred că ar face orice pentru Robi și pentru Lia. Ok. Deci pentru Alice nu. Și pentru Alice face foarte multe. Vezi tu, și faptul că nu îi spune este în sine un fel de protecție față de ea. Pentru că dacă nu i-ar păsa deloc de ea, i-ar spune și gata, știi? Întreabă-l pe Ștefan. Am citit. Dacă ar pleca cu tine în Asia Express. America, bossule. Iartă-mă, nici măcar n-am putut să citesc. Este America. Dacă singura variantă de pe lume ar fi să merg cu tine, da. Bine, mulțumesc pentru răspuns. Miu, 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 miu. Deci fii atent, nu scapă. Noi râdem aici, dar urmează întrebările alea spicy. Anca, vreau să spun că fanii mi-au pus întrebări. Fanii tăi, fanii mei, fanii noștri. Și vor să te întrebe cum e personajul ăsta față de Nuțica, dacă îți place mai mult. Și să dai așa puține detalii, că abia am cunoscut-o pe El Capitan în episodul care a trecut. Deci poți să le spui fanilor ce simți tu despre acest personaj.
Acest personaj este mult mai complex, e mai altfel decât mulții pe bune, ce să zic. E un alt personaj, adică pentru cine o aștepta pe nuții, leapta. Păi, fetică, aceea e el capitan. O să ne încălzim cu o întrebare light. Hai să-l împun cămă de vedere. Hai să orice altceva ca să... Fanii întreabă așa. Pentru Ana și Ștefan, sunteți împreună? Da. Da. Suntem împreună aici în această rulotă, suntem împreună la filmări. Cum este să te săruți / iubești cu cineva cu care în realitate ești doar prieten? Pentru că sunt un gentleman, am să te las pe tine să răspunzi. Poți să zici miau, miau, miau. Nu e nici cum, pentru că ești la muncă. Tu gen... nu simți nimic când îl săruți pe Petru? Bă, tu faci viuri pe cârca noastră. Asta faci tu acum. Să știi că nu e vina mea. Mulțumim, vă pupăm. Ne vedem data viitoare, fraților. Nu uitați, în fiecare weekend postăm aici dimineața la 9:30. V-am pupat.